găsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi suntem cu Plants vs Zombies și după cum știți la episodul anterior am rămas la nivelul 20 și am câștigat și planta asta. Foarte mișto. Ia vezi ce costuri mai ai. Nu, la costuri. Uite, mai am una care aș putea să o fac pe lumea asta. Nu. După cum știți, în anteriorul episod mi-am deschis eu toate lumile cu cheile. Bine, nu cred că nu am filmat asta. Imediat după ce am terminat filmarea, am deschis toate lumile astea. Și să-mi spuneți voi în comentarii dacă vreți să începem a doua lume, dar eu aș vrea să o termin pe asta de tot și după aia să o încep pe a doua, pentru că știu, le-am deschis, dar totuși nu aș vrea să fie așa încurcat totul. Nu e corect. Să fie totul așa, mai aranjat. Mai bun, mai chill. Și înainte să începem acest episod, nu uitați să apăsați și voi buton de like dacă vă place. Și noua serie de Minecraft dacă vă place. Vom face 2 episoade pe zi, dar nu contează acum pentru că noi filmăm altceva, nu trebuie să vorbim despre asta. Și eventual și un subscribe dacă vreți să apară mai multe episoade de genul acesta pe canalul meu. Hai să începem. Cred că la piramida aia mai am nivel. Da, am rămas la nivelul 2 la piramida aia. Sper că nu s-au dacă s-au auzit ele de la televizor. Luca, dă și tu mai încet. Imediat. Gata. Îl dă Luca mai încet. Ok. No, eu în momentul ăsta sunt pe scaun. Pentru că mă joc de la încercat. Trebuie să am și episoade pentru voi, nu-i așa? Eu știu unde sunt. Încarcă. Yes. Oh my god. Bun, trebuie să am mare grijă la asta. Sorry. Asta. Și acum mai trebuie decât cartofi. Nu mai trebuie un cartof aici. Uite așa. Bun. Tot rândul vine asta. Să pui și plante care împușcă pe aici. Da, da, le două. Da. Nu. Chiar nu pot. Pe rândul ăla. Bă, deci urăsc zombiul ăla, deci îl urăsc cel mai tare. Îl urăsc. Frate, ăla trebuie să ai niște plante de alea care îmi pun în spate. Oh my god. Ok. Nu. Hai să vedem pe unde vin zombii. Acolo. Ok. Am și.
și aici una. Pune o luptător aici, că mai fi unde să. Ok. Și acum apuc să pun și flori de astea în spate. Ca să nu mai avem probleme. Aoleu, arzătorul, arzătorul. Nu, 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 nu. Nu! Nu! Te rog eu mult, nu! Bă, frate! De ce? Cum îl opresc pe ăla? Cu ăla Gata de- să încerc și eu. Cu ăla de gheață. Nu. Cu ăla de gheață trebuie. Trebuie să pun din prima unul ăla, de la de gheață acolo, ca să-l înghețe pe ăla. Când îl vezi, îl pui. Nu, deci trebuie să fiu atentă la ăla pentru că o ia la fel, gen nivelul, nu e random. Da, da. Ai văzut că a venit și data trecută la fel. Nu, am pe ăla de gheață. Cu ce mă apăr? Cu ce mă apăr? Că nu, stai. Nu. Trebuie să-mi iau ăla de gheață. L-am, te rog, spun, băi, mă. Trebuie să dau din nou pe nivel, really? Nu, Nu uite-l acolo. nu, ok. Uite-l, în loc cu cui. Nu. Bă, florile nu îți mai trebuie, că-s de alea. Uite asta. Nu-ți trebuie flori, mă. Bine, mă. Ok. Asta altceva nu. Bun, o să trecem nivelul. Nu credeam că o să fie atât de greu, ok? Știi unde să pui ea? Da. Așa. Bun. Acum merge perfect. Să fim atenți la rândul de sus, să vedem. Oh, uite-l. Mai aproape, chill. Uite așa. Și gata, am rezolvat problema. Nu. Gata, acum câștigăm. Pune flori de alea care sunt puse. Stai să se încarce. Pune câte doi luptători pe rândul ăsta. Nu, mi-a luat sorul. Hoțule. Nu! Bă, cum? Nu! Luca, învinge-l tu. No, uite, îl pun pe Luca la comandă, ok? Luca, ai grijă că vine de 2 ori. Deci vine de 2 ori, ok? Să ai grijă la rândul de sus. De fapt, la toate. Bun, deci l-am pus pe Luca la comandă. Eu nu mai pot Luca, deci nu. Să dau regi. Cum? Urăsc zombiul ăla. Sau știi ce faci? Pe o floare de asta care împușcă de 2 ori în rândul de sus. Da.
Noi am stat 10 minute și câteva secunde să terminăm, dar nu dă. E greu. M-am pregătit pentru ăla, uite. Vezi, ăsta trage mine. Perfect, e perfect. Ok, mulțumiți. Că dacă era după Lisa, stăteam tot episodul la un nivel. Quest completed. Nu, deci aparent am făcut un nivel și am completat un quest. Double câștig. Vreau să văd. Așa completed. Upgrade asta? Nu folosești. Nu. Că nu-i faci upgrade, că degeaba dai banii, că nu folosești. Da. Mama, la asta am level 2. Ia, încarcă tot? Nu, că trebuie 10 din aia. Deci o carte de aia. Și hai să trecem la următorul nivel. O să-ți dea trofeu acum la nivelul ăsta. Da. Și-a dat ei.
cărțile Mai astea. pune aici unul, că e un de ăsta, uite-l. De-aia pe cap. Când vin mai mulți zombie o să folosesc o frunză. Sau dacă îmi dă mai multe. Ăla cu oasele. E nervant ăla. Uite frate, că pune mai multe peste tot. Asta pune în continuație. Bă, se pare că nu e atât. Pământ! Nu! Se pare că nu e atât de mult. Mută-ți mă ăla de fi. Da, am mutat site-ul. Se pare că nu e atât de mult. Na, ce mai fac acum? Uite că m-am... La de... Acum e easy. Oh my god. Vine ăla cu găleata. Să pui de aici în gheață. Da, dar cred că l omoară. Uite, punem acum. Nu, și când îl dezgheață, îngheață ăla. Nu mai pune morminte! Aoleu, nici nu mai a dat ăla de spart. Mai bine unde ăla cu găleata. Da, am văzut. Să sperăm că trecem cu... Uite așa, vezi? Na, și o să-l îngheț și pe ăsta. Că am pus un ăsta de înghețat. Ăla nu poate să se mai miște. Gata. Na, am înghețat și ăsta. Hai că scăpăm ușor de aici. Frumos. Ok. Ok, finalul. Finalul ăsta. Hai că ți dă o frunză și dă o frunză. Dă o frunză pe unul. Sau două. Sau două. Na. Uite ce aruncă în sos, frumos. Respect. Gata. E ca și morții. Ok. Da, a fost frumos. Cât a fost? Bun, mai e ăsta de omorât. Nu mai pune oase că mai enervezi. Așa am în sfârșit. Bun. Trofeu, frumos. Nu mai e mult până termin partea asta. Bă, mai e foarte puțin până termin lumea asta și abia aștept să revin și la următoarea. Pirat. Da. Ori mai avem un quest. Ai, dar nu ca la quest, frate, că ca să termin mai repede lumea asta. Da. Aș vrea să... Uite aici. La carte. La ce să dai upgrade? Stai să vedem la ce avem noi upgrade. Ai la... Nu la ce, n-ai la nimic. Nee. Să upgrade. La astea, frate, nu-mi folosește. Dai Mai pe avem nivel- și un party Dai pe nivelul care 2, să- nivel 2. să participăm. O să primești un cadou în curând. Ia uite party. Nu, da, dai nivel 2. Ia cât mai e, nu mai întâi, uite cât mai e până la boss. Mai Ah, ăsta cât mai e. și... La nivelul 34. Uai, de mine. Oh my god, mai e. Stai tu liniștit. Chill. Vreau să văd dacă mai pot să fac o plantă de aia super puternică. Asta îmi dau Planta bani. e albă, nu știu la ce să folosești.
La nimic. Uite așa. O avem pe asta. Nu-i da, că merită. Bun, să-i dăm la nivel 22. Nu, ăsta cu nu mai cânta. Fă-ți de. Nu. Oare ne trebuie și ăla? Da, ne trebuie și ăla de înghețat. Unde îl punem? Nu ai. În ce locul la ce? În locul ăsta. Da, cu ai pe aia care împușcă de 2 ori. Și oricum pun mai mult de astea, știi? Luptători. Da. Pui Chichicin. Mini Chichicean. Chichichan în acțiune. Deci știu care îl pui. Da, bă, planta Chichicean în acțiune. Nu folosi doar dacă e nevoie maxim. Deci tot pe acolo vine unul. Lasă, nu pune. Nu pune. Nu pun. Lasă de vine următorul. Unde bine, da. Și până atunci mai strângi și sori. Până atunci mai dispar și morminte. Dar tu cum faci rost de sori? Păi de sus, nu? Nu știu dacă am nevoie să pun flori. Să mă... Fără flori. Un rând de luptători și un rând de plante de alea care trage cu ele. Îmi place că asta, planta asta care o pun să dispară alea. Nu costă nimic. Da, nu costă nimic. Și nici asta de înghețat. Punem aici. Bă, 25 de... Bă, frate, dar ce zboară timpul? Deci 25 de minute deja. Ok. Easy dacă știi cum să... Wait. Oh my god. Da, primul lui. Oh my god, și eu de-abia un rând terminat.
Nu. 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 Așa. Da. Bă, pune-mă la plan. Încarcă-te mai repede. Asta că lovește și pe el. Bine. Repede. Cum a venit și a dat direct una în cap. Mai avem puțin. Încă ne descurcăm. Păi nu-i nimic. Na. Hai. Mai vine acum cineva? Foarte interesant. Na, mai vine cineva? Ne mai pun la ăștia ceva, pentru că nu vreau să vină. Da, am înghețat pe la mic. Nu pe la mic. Stai, uite cum merge. L-am înghețat pe la mare. Și mai punem aici. Frumos, uite, mai avem doar pășe. Nu știu, poate mai interesant. Aștept mai mult. Ce? Trebuie să-mi dai nouă cum ei. Asta a venit prea repede. Și ăsta la fel, vai nu mai am plante. Pentru că ai fost de 7 și nu ți-ai pus soli. Ce mă? Nu ți-ai pus plante care îți de soli. Ai fericit? Oh my god, 2000 de astea. Nu o să vă las. Bun, am pus cartofi unde trebuie. Care îmi place să pot, am fi putut să îmi de la mare înălțime. Doamne, mare înălțime auzi și la mine. Mare distanță. Mare distanță. De 30 de minute ce da? Ce? Nu e nimic. Nu. Gata, asta a fost ultimul nivel. Two levels remaining. 11 zombie remaining. Exit map, să încheiem și noi frumos. Să nu se facă 31 de minute. Cred că se face. Da, cred Se că face până îți faci și tu exit-ul. Ok. Bă, fraților, cam atât cu episodul de azi. Se pare că am ajuns la minutul 30 și nu am știut cât de repede zboară timpul. Cam atât cu episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Și dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați și voi buton de like. M-ar ajuta foarte tare. Și pe Luca la fel. Ok. Și eventual și un subscribe dacă vreți să vedeți mai multe episoade de genul acesta pe canalul meu. Eu am fost Lisa alături de Luca și v-am pupat. Pa, pa!